Construcția și funcționarea motorului asincron trifazat, cel mai des utilizat motor din industrie. Motorul asincron trifazat este construit dintr-un stator, cel pe care vedeți în față, are două tări de fixare, asta stă fix. Un stator, în interiorul căruia, dacă vă uitați cu atenție, se văd niște lamele de oțel feromagnetic, roată-roată, da? Inele, tole, le spunem noi, din oțel, care puse cap la cap și rigidizate, creează între două dintre șirurile de tole un canal. În aceste canale plasăm bobine. Bobinele sunt din sârmă de cupru. Avem 3 seturi de bobine. Un set poartă denumirea de înfășurare electrică, iar o înfășurare are toate bobinele care sunt legate, indiferent de modul de conexiune, și alimentate de la aceeași fază. Deci, toate bobinele alimentate de aceeași fază poartă denumirea de înfășurare. În consecință, vom avea la acest tip de motor 3 înfășurări. Fiecare înfășurare are început și sfârșit, început și sfârșit, început și sfârșit. Numărul de bobine și grosimea conductoară și modul de bobinaj este același la ele, la un motor odată făcut și construit. Și numărul lor este multiplu de 3. Deci, numărul de canale este multiplu de 3, în așa fel încât toate bobinele să fie repartizate egal. Motorul să funcționeze pe principii de echilibru și de simetrie perfect, dacă se poate. La cutia de borne, cum am spus, avem cele 3 capete, cele 3 înfășurări. Aveți și niște poze pe care le atașez la lucrarea de laborator. Dacă intrările sunt alimentate cu tensiune, ieșirile, în funcție de cum se conectează, avem două conexiuni principale mari pe care le folosim. Conexiunea astea, toate bornele legate împreună, fie cu o bandă metalică, fie cu sârmă, fie cele 3 conductoare sunt prinse, cositorite, izolate și băgate într-un locaș în carcasa motorului, fie legate în triunghi. Asta înseamnă să le legăm în serie. Ce înseamnă serie? Înseamnă sfârșitul de la prima, asta e începutul, sfârșitul de la prima înfășurare se leagă cu începutul de la a doua, sfârșitul de la a doua cu începutul de la a treia și sfârșitul de la a treia cu începutul de la prima. Legare în serie, în inel, acest tip de conexiune se numește conexiune triunghi. Vă rog să rețineți, la același motor, conexiunea în triunghi ne oferă o putere mecanică la arbor de 3 ori mai mare decât puterea asta. Păi e destul de complicat, pentru că noi am fost învățați că nu poți obține cu același dispozitiv randament de 300%, adică peste 1. Totuși noi îl folosim de 100 și vreo 20 de ani cel puțin. Ar trebui să ne dea de gândit dacă lucrurile pe care le știm și pe care le considerăm bătute în cuie sunt chiar așa cum le știm. Acesta este statorul. Rolul statorului, în momentul în care este alimentat cu tensiune trifazată, aici la bornă, tensiunea trifazată este sinusoidală, iar cele 3 tensiuni sunt defazate între ele, decalate în timp una față de cealaltă cu 120 de grade. Per total 360 de grade, deci satisfac cercul trigonometric. Cele 3 tensiuni fiind decalate, în momentul în care dau tensiune pe stator, prima bobină, să spunem asta, părlită, primește tensiune, apoi a doua, apoi a treia. În ordinea în care merg fazele 1, 2, 3, merge mâna mea, acesta va fi sensul în care se va învârti câmpul magnetic rezultat din stator. Cum apare acest câmp? Fiecare bobină produce câte un câmp perpendicular, am spus-o că mi-am făcut contactorul și bobinele, perpendicular pe planul bobinei. Toate aceste câmpuri se sumează aici înăuntru și dau un câmp magnetic rezultant, pulsatorul, deci vibrează, variabil, și care se învârte într-un sens bine determinat, de ordinea fazelor 1, 2, 3. Dacă schimb două faze între ele, în loc de 1, 2, 3, voi avea 2, 3, 1, se schimbă sensul de rotație a motorului. Deci, la motorul asincron trifazat, ca să schimbăm două faze între ele, este suficient să schimbăm
ca să schimbăm sensul de rotație, e suficient să schimbăm oricare două faze din cele trei între ele. Și motorul schimbă sensul de rotație. Bun. Deci, în interiorul statorului avem un câmp magnetic învârtitor și pulsator. Asta este esența lui, a statorului, ca și principiul de funcționare ca necesitate de a produce câmp ca să putem după aceea produce, să vedem, cuplu. Rotorul este fixat, aici are două capace de protecție pe două lagăre, doi rumenți, și este constituit dintr-un ansamblu de bare de aluminiu, le vedeți aici, care sunt fixate la capete cu două inele de scurtcircuitare, le numim, găurite, se bagă bara pe fiecare, se sudează electric în puncte și avem așa numita colivie de veveriță. Seamănă cu aia de la hamster, știți? Când dai drumul la hamster, se tot învârte pe acolo. Ei, între barele astea avem tole de oțel circulare, niște inele, danturate cu dinți. Unul da, unul ba. Când le punem pe toate pachet, la fel ca la stator, se creează canale. În acele canale montăm barele de aluminiu, ca să dirijăm curenții pe unde vrem noi să circule și să nu se disipe foarte mulți pe miezul feromagnetic al tolelor, care duce la încălziri foarte mari. Și, evident, vom crește așa și randamentul. Ăsta este rotorul. În esență, el este o bucată de oțel, un fier, un conductor, dacă vreți, avem și aluminiu acolo. Atât. Nu este alimentat, nu are nevoie de alimentare decât la motoare de putere mare, motoare cu rotor bobinat, care ies din us. Când am discutat despre convertizorul statei de frecvență, acolo am explicat de ce dispar foarte multe dintre metodele pe care le folosim, astea clasice, și de ce și inclusiv motoarele asincrone cu rotor bobinat încet ies de pe piață. Bun. Ca să revenim. Deci rotorul este un conductor, în esență un cilindru de fier. În momentul când introduc rotorul în rândul statorului, pe baza legii inducției, care spune așa: dacă plasăm un conductor într-un câmp magnetic variabil în timp, la bonele conductorului apare tensiune electromotoare, gratis, moca, fără să facem nimic. Iar dacă virgula conductorului este închis, cum este cazul rotorului, prin el va circula curent. Deci noi vom avea în motor câmpul magnetic învârtitor și pulsatorul în interiorul statorului, care pe baza legii inducției va induce curenți în rotor, curenți care vor merge prin barele de aluminiu și prin inele de scurtcircuitare. În momentul în care am câmp și curent, apare forța Laplace, care, am spus, se manifestă asupra unui conductor parcurs de curent și plasat în câmp magnetic. Ea are direcția perpendiculară pe planul lui. Asta înseamnă că asupra rotorului, în două puncte diametral opuse, forța Laplace într-un sens trage așa, iar în partea diametral opusă în punctul cealaltă în sens invers. Și atunci avem un cuplu de forțe care învârte rotorul. Acesta este principiul de funcționare a mașinii asincrone trifazată.